Salutare băieți, începem un episod nouț aici cu cei zei. Mergem, facem misiunile, jucăm pe telefon aici, da? Viață frumoasă cu trucuri mici. Hai să vedem ce misiune avem aici. Come on, fat boy. Watch out, fool. Come on, fat boy. Fat boy. Look who's here, running there. What you think you back on the set? I told you that, bro. Word don't mean shit around here. Come on, man. Give me a break. We gotta go hit up the hood. Hey, CJ. Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint. We gonna get shit up. Start with our own set first. They don't. We spread out to the whole hood. You already spread out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop. Hey, wait up. Nah, thought you hang with your brother, huh? Oh, ease up, little man. Come on, it's been difficult. You wanna drive? Yeah, for sure. Da, eu conduc. Așa e. Mergem cu suit. Luăm mașina. Hai să mergem. Treaba băieți. Dă-i cu așa să arătare. Prostului. Dați-vă la o parte. Treacă băiatul. Treacă fișorul. Dă-ți de mână. Hai, ne oprim aici să vopsim. Hai să vopsim. Da, acum ne arată el ca șmecherul cum dă el vopseaua. După care facem și noi. There's another 2 baller tags in the hood. You go get them and I'll keep the engine running. Să mergem aici să facem și noi. Dăm prima mână de vopsa. Așa. Al doilea punct. Sărim gardul. Aici este. Dăm vopseaua. Mergem punctul albastru. Hai să vedem unde este mașina. Bun, luăm mașina, ne urcăm. Mergem cu bădăranul ăsta în altă clădire. This up here, and I'll go up and do another hood. Da, aici mă lași și îmi fac treaba. Șmecherule. Șmecherule. Da, tu. Ne urmărit milițienii ăștia. O, aici dăm de belea. Aici dăm de belea, tati. Ăștia nu ne lasă să ne batem cu ei. Hai să-i împușcăm o leacă. Fraierii ăștia. What the fuck? You want to shut up, huh? Două trigulanțe. Gata. Mergem cu spray-ul. Unde-i spray-ul, mă? Vine și miliție, tati. O să vină și miliția. Nu mai dăm de spray. Bă, milițianul, lasă-mă în pace, bă. Băi, neamilițianule. Ne împușcă ăștia, bă. Ne-a milițienii ăștia. Cum vă ce scăpăm noi de milițieni? Intrăm la misiune, scăpăm acum. Aici la punct. Și scăpăm de imediat. Dă-ne spray-ul, mă, milițianule. Era dracu să ne prindă, bă, nu ne lasă să ne facem treaba. Sunt nebuni, mă. Gata.
Vine nebunul pe noi. Bă, are fără spart, prostul, bă. Bă, pădăranului. O sări după clădire, bă. Eu conduc, bă, eu... Așa. Get us back to the hood, Hai să dăm CJ. bătaie. Nu mai vine nenea milițiană. Stai acolo, stai acolo. Hai. Mergem acasă. Man, what's your problem? Așa. Gata, am terminat misiunea. Câștigam, băieți. Suntem așa cu șmecherii. Like riding bike Ia in uitați for aici. Yeah, it all comes back. Da. How you doing on the fatty? Făcut I'm treabă kinda bună shocked, la you know. fraierul ăsta. Crash took all my paper, man. Să Left facem me un with number ciuciu, small de să change. câștigăm bănuț. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Hai noroc. Ne vedem mai târziu. Yes. Dude, I ain't got time for this. Ia, avem un fraier aici să vorbim cu el. Head up! Something died in my underpants. O, nebunule, ce ai, mă? Hai să... Da, frate. Hai. Carl, it's Officer Hernandez. Who? Officer Hernandez. I work with Tenpenny at Pulaski. Sunat Oh, ofițerul. bitch. Băi, What the băi, hell you want? avem Hey, beleu. show me some Avem respect, probleme. boy. Go fuck yourself. You just they bitch. You Hai watch că your te închid, lasă-mă. Am treabă.